Asta o să reacționăm la TikTok-uri amuzante, să-i dă drum. Hai, Iurel, băiatul mami, să nu pornești jacuzziul, că se sperie pisica. Da, da, da. Ța-ța-ța, căpriță-ța, Oh. arăta oița. Mai ușor. Bă, Dorele, ești sigur că poți să mă ții ca să nu cad? Da, șeful, sigur. Ghiciți de ce pe pisica asta o cheamă Puturoșela? Scoală de acolo putoare puricoasă și adună apoi mingea. Hei, fanilor, plecați-vă toți spre mine! M-a făcut piftit! Chiar că a Ce făcut faceți, o urâtelor? piftie. Nu mi-e frică de voi! Fugi! Lume, cine vrea să vadă o pisică la borcan? Eu. Taci în coada mea că sunt astronaut. Asta e casca de protecție pentru spațiul cosmic. Iată și racheta cu care pleacă Moltanul. Motorul e pornit la maxim. Chiar că e motorul pornit la Și maxim. acum să jucăm am-nam. Ia zi, știrbel, ai toți dinții în gură? Am. Da, mai ai. Nam. Bravo, bă, Dorele, mi-a zis doamna vânătaie că tu i-ai reparat scaunul pe care stai acum. Din plin a căzut. Oare va reuși geniul Carpaților să bea un pic de apă? Aoleu, Agenta secretă 00 Crăcănata își începe misiunea. Jucătorul se pregătește să șuteze, toată lumea este cu sufletul la gură. Ratare! Ratare! Portarul va ia la fugă fericit. Este ziua lui norocoasă, dar stați, mingea se îndreaptă către poartă. Se pare că astăzi e ziua lui ghinionistă. Gol! Și uite așa, fetelor, am scăpat de dintele ăla care se clătina. Băi, pasăre proastă, nu mi-e frică de tine. Fugi, tică. Fugi. Tu și pupăcilă, vreau să zic, puiuletele. Dorele, fă o gaură în placa aia. Ok, șeful. Cobor mașina, bă! Bă, fraiere, am făcut pe mine. Uite-l pe șeful bucătar. Astăzi ne arată o rețetă de omletă. Pisica șefului bucătar. Ok, acum lovește cât poți tu de tare. Bravo! Sar, bulbucica! Bravo, bulbucica! Ce-i făcut mumucică? Are cineva niște chiloți de schimb? Pisica face miau. Idiotul face... Cine s-a ascuns sub pat? Să știți că mie miroase rău a pește, dar totuși vă invit să gustați ca să vedeți cum e. Mamă, ce l-a gustat. Ce l-a gustat? Da. Și cam acesta a fost acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Glumesc. Mai reacționăm încă unul. Că de ce? Uite la ăsta. E drăguț, data viitoare o să-l sărut. E drăguț. Reclamă. Dacă mă sărută data viitoare. Dar e întărât pe șa. Bă, asta e joc! Stați. Nu, o secundă. Că e groasă. Uite asta. Dorele, sar, mă! Ma! Am zis să sar peste gard, o să te înfigi în el. Wow, mai ușor, Dorele. Ma! Iau, ce râzi, bă? Am zis eu că poți să râzi. Foaie, fă liniște că e noapte. Ia zi, bă, Dorele, de ce kilos de tablă? Să fac omletă, șeful. Agentul 00 miau intră în acțiune. Se infiltrează fără niciun sunet în tabăra inamică. Miau. Nu asta fac, bă, eu vreau doar să-mi scot șosetele astea. Bă, Parize, nu pleca, bă, că e aspiratorul ăla nou prins de mașină. Aspiratorul meu! Ia zi, bă, Dorele, ce vrei să-mi arăți aici? Uitați, șeful, ăsta e noul meu dentist. Dă-te jos, bă, puțitule de aici, că ăsta e locul meu. Nu te lipi de mine că ai purici și spală-te mai bine că poți.
Așa. Ah, ce iarnă frumoasă. Scările mătii. Gradul mătii. Ah, mi-a intrat zăpadă pe ceafă. Ce-ai mâncat, bă, Dorele? Bă, ce-ai mâncat, mă? Mare, șeful. Provocare nebună. Dansează până ți sar papucii. Hai, soldat, mai repede! Ești o mămăligă! Ești o balegă moale! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, stâng, drept, stâng, drept! Ce, n-ai mâncat azi? Trebuie să te antrenezi ca să prinzi șoareci! Ați auzit de spărgătorul de nuci? Acum să vedem și spărgătorul de muci și de dinți. Vă prezentăm salonul de înfrumusețare Dorel Corporation.